Când a prins drag de România, cu peisajele ei frumoase și patrimoniul său atât de ineficient exploatat, visătorul Hocevar n-avea idee de ce natură vor fi dificultățile ce le avea de întâmpinat, el și draga lui Mocăniță. Nici nu și-ar fi închipuit că aici istoria industrială trebuie trăită pe viu și că îi se oferă șansa de a experimenta o călătorie în trecut. Pentru el, istoria aproape seculară a liniei ferate de la Abrud înseamnă mai mult decât pentru mulți dintre români, afară poate de cei pe care închiderea Mocăniței i-a lipsit de un transport cotidian eficient și ieftin. Așa că nu s-a dat înlături de la nicio aventură pentru a păstra în viață tradiția micii locomotive cu abur din țara Moților, al cărei fum se mai zărește măcar din când în când pe tronsonul declarat monument istoric dintre Abrud și Câmpeni. Sunt foarte dezamăgit că nu am reușit până acum să obțin un sprijin în mod deosebit de la autoritățile române. În alte părți, autoritățile au văzut, dacă vrei să ai un circuit turistic într-o zonă, ai nevoie de niște atracții. Deci numai pentru o cabană și un poac pe proțap nu vine nimeni în zonă. Deci omul, dacă vine la tine în comună, vrea să aibă o săptămână program. Și ai nevoie de caie, ai nevoie de căruțe, dar pe lângă asta ai nevoie și de o linie turistică, unde cel puțin o zi turistul are o ocupație. Bine ai venit, Hocevar! Bine că te-am găsit! Unde ai fost acum ultima dată? Deci am fost acum în Cehia, am fost invitat la o jubileu de 110 ani de cale ferată în Cehia. Și din Cehia direct a venit aici locomotiva. Deci ieri la ora 12 s-a căcat locomotiva în Cehia și acum suntem aici. Și suntem foarte bucuroși că nu trebuie să te mai rugăm să ne dea lemne, pentru că ne-au lăsat cehii locomotiva plină de cărbune. Încărcată modest în camionul ei, locomotiva cu abur a străbătut 1000 de kilometri prin Europa, de la Brad la Indrișcov-Hradeț, în sudul Republicii Cehe, unde ea și surorile ei, fabricate în România, se află la mult mai mare preț ca acasă. Eu am considerat această acțiune o posibilitate foarte interesantă să arăt pentru angajații mei cum se pune problema în altă parte. În Indrișcov-Hradeț, când CFR-ul lor, care se numește CD, a închis linia îngustă, a fost dat direct în mâinile private. Și o asociație feroviară a luat această linie și de atunci în ce mai bine funcționează această linie. Deci ei fac și transport public, care este subvenționat, pentru care primesc banii de la stat, și fac în sezonul de vară transport de agrement cu locomotive cu abur. Și directorul de la linie respectivă ne-a spus că nu a fost nici o zi în care nu a avut până la 500 de călători în fiecare tren. Avem de 10 de ani o relație foarte bună. Atunci au cumpărat, când s-a închis aici linia îngustă, o locomotivă cu abur de aici. Și de atunci, tot timpul când au ceva lucrări, noi reparăm vagoane, noi construim vagoane pentru dânsii și e o relație foarte bună reciprocă. În duminica aceea de octombrie, vagoanele erau pline de călători, de toate vârstele și de diferite naționalități. Și m-am întrebat firesc de unde vin atâția iubitori de trenuri vechi. Oamenii care participă așa ceva sunt oameni ca dumneavoastră și ca mine. Cine iubește un pic trecutul sau o bucată de istorie, merge acolo. Adică, cum spun, oricine care este peste 30 sau 40 de ani a mai prins locomotive cu abur și e o amintire care revine dacă participă la așa ceva. Deci nu sunt numai pasionați de cale ferată, sunt oameni care sunt interesați de tehnică. Autoritățile locale ajută, subvenționează, etc. În România, toată lumea spune, Hocevar, nu pot să vii cu locomotive. Eu vin, dar sprijin nu am obținut niciodată de la nimeni, din păcate.